Bravo, băiat! Hai, băie! Bravo, tati! Hai! Bravo, Ares! Hai, tati! Hai, hai, hai! Hai! Hai, Ares! Hai! Hai, tati! Bravo! Bravo, tati! Bravo, bravo! Hai, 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 hai! Hai, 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 hai! Bravo, tati! Bravo! Ce cauți între picioarele mele? Ce cauți, băie? Compănitorule! Bravo, Max! Hai! Hai, Max! Haide, vino aici! Hai! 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 Bravo! Hai, tati! Hai, Max! Hai! Hai, Ares! Bravo, tati! Bravo, tati! Hai! Înapoi! Vino aici! Ares! Șezi! Ares! Bravo! Șezi! Șezi!